Param, pam, pam. Salutare, sunt Arghi de pe Codebox și astăzi am să vă arăt un scurt tutorial în Photoshop. Dificultatea este ușoară, timp de realizare circa 10 minute dacă vă chinuiți și vreți să arate chiar foarte bine. Rezultatul final puteți să-l vedeți aici. Ce o să încercăm să facem este să imităm logo-ul de la PlayStation 3 sau dacă vreți de la Spider-Man 3, pentru că amândouă producții sau amândouă logo-urile se bazează pe același font și anume Mata Font. Ce am făcut eu este ce am făcut eu a fost să caut alt font care să se asemene cu Mata Font, pentru că pack-ul de fonturi costă undeva la $70, așa că am găsit pe dafont.com. În caz că nu știți, este un site grozav pentru tot felul de fonturi gratuite, așa că am găsit fontul Homo Arakan, care se aseamănă foarte bine și vă sfătuiesc să-l descărcați. Mă gândesc că știți să-l introduceți la fonturi. Dacă nu, aveți un tutorial făcut chiar aici pe forum. Vă sfătuiesc să îl căutați și îl vizualizați și apoi puteți să reveniți. Ok, hai să începem. Facem un document nou, 800 pe 600 de pixeli, layer, dăm dublu click pe background să-l transformăm într-un layer, îl umplem cu culoarea neagră, creăm un layer nou. O să folosim, sunt două modalități de a face acest tutorial, fie că vreți să folosiți Polygon Lasso Tool, să trageți niște linii drepte în formă de diamant. După cum vedeți, faptul pentru care n-am ales această variantă este pentru că sunt un cârn și îmi tremură mâna și nu pot să trag linii drepte sau simetrice, așa că m-am dus la Custom Shape Tool, am ales un shape de romb, după care am făcut o formă, am făcut o formă mai lunguiață așa de diamant, ceva de genul. Nu o să vedeți pentru că este neagră. Mergem la Blending Options, selectăm Color Overlay și căutăm o culoare. Ca să nu mai pierd atâta timp cu căutatul culorii, am să mă întorc repede la tutorialul meu anterior și am să mă uit ce culoare am folosit, dacă îmi permiteți. Ok, Color Overlay. Țineți minte acest cod, puteți puneți pauză la tutorial și să îl notați. Ok, mergem, cum am mai spus, Blending Options, Color Overlay. Arată ciudat momentan. Ok, ce facem acum este poziționăm forma pe mijloc, mergem la Filter, Blur și selectăm Gaussian Blur. Ok, ne spune că trebuie să-i dăm un rasterize la layer. Ok, selectăm un blur de 10 pixeli. O să arate ceva de genul. După care ne putem apuca să punem textul. Textul o să scriem cu 45. Ok. Pam pam. Poziționăm textul pe cât posibil să fie chiar în interiorul formei, efectului, cum vreți să spuneți, layerului anterior. După care îi dăm un gradient frumos. Dacă îmi permiteți din nou să revin, pentru că am stat mai mult să caut un gradient potrivit. Ok, aici avem AAA, iar aici avem asta o să copiez. Ok, de reținut. Mergem, selectăm Gradient Overlay. Aici aveam AAA și aici aveam Opa. Na. Ok, bun și așa.
Ce vrem să facem după aia este să multiplicăm layer-ul, Ctrl-J, facem un duplicat, după care mergem la Edit, Transform, Flip Vertical. V-aș sfătui să nu trageți cu mouse-ul pentru că s-ar putea să se descentreze puțin. Apăsați Ctrl și săgeată în sus. Așteptăm puțin până ajunge textul. Ok, aici un truc foarte important care ajută mult la rezultatul final ar fi să lăsați o dungă cam cât a mea, nu știu, zic 3 pixeli între texte, între cele două texte, cel normal și cel răsturnat, pentru că rezultatul final să dea acest efect de cum să vă spun, ca și cum textul ar fi așezat pe o suprafață de pe care se reflecte. Ok, ce facem acum este selectăm Rectangular Marquee Tool, dăm un feather de 10 pixel. Ce o să fac asta, o să dăm un rasterize la layer-ul pe care tocmai am creat. Ce o să fac acest feather este faptul că o să șteargă mai soft, nu prea mă pricep să dau explicații. V-ați dat și voi seama, o să șteargă un pic mai... Ok, acum ne jucăm un pic cu opacity-ul. Nu vrem să lăsăm 100%, punem undeva la 50%. După care mergem înapoi la shape-ul nostru. O să lăsăm feather-ul 0 ca să fie cât mai precisă marginea de decupare. Și ștergem aproximativ jumate. Deci jumate din formă o ștergem. O să rămâne cu un fel de piramidă ciudată pe care o coborâm până la text, exact așa. Și ce mai facem, setăm opacity-ul la acest layer undeva la 50%, 40, nu, 50. După care puteți observa degajamentul unei înclinații de... Da, poate că m-am grăbit puțin și putea să iasă mai bine, dar ați prins ideea și sper că o să vă descurcați să faceți. Vă mai puteți juca puțin cu aranjarea textului până vi se pare ok. În principiu asta e chestia, oricum puteți schimbați textul, știți cum să faceți reflexia, puteți spuneți ce vreți voi. Deși nu arată așa de bine ca logo-ul de la PlayStation, dar în mare asta este. Ok, v-am lăsat, îmi pare rău că sunt puțin grăbit și a ieșit cam crappy tutorialul. Am să revin și cu altele. Rămâneți pe Codebox, fiți băieți cu minți, țineți-vă de treabă, citiți acolo tot ce vă punem, că nu vă punem degeaba. Pa, pa!